Salut! Eu sunt Vlad, astăzi e vineri și comentăm zvonurile din lumea tehnologiei. Apple A8 SoC in iPhone 6 rumored to come with 2 GHz CPU. N-ați înțeles nimic. După ce pricepuții își vor fi dat ochii peste cap, iar neofiții se vor întreba de ce au ajuns pe acest canal, țin să vă explic acest titlu. E vorba despre iPhone 6, cum v-ați dat seama, și procesorul care urmează să fie montat pe el. Mai întâi să explicăm niște lucruri. Bun, ce-i cu zvonul ăsta? Să vă explic mai întâi ce e un procesor, nu? Pentru că așa se începe. Procesorul ăla care trebuie să joce Angry Birds, Real Racing 3, să stai pe Facebook și să dai și mesaje în același timp, fără să ți se blocheze telefonul. Un telefon bun face asta. Un telefon prost se blochează după ce deschizi Facebook. Bun. Ce are Apple? Apple, spre deosebire de toți ceilalți producători, a decis să nu pună procesoare cu multe nuclee. Ați auzit de lumea quad-core, 4 nuclee, hexa-core, 6 nuclee, octa-core, 8 nuclee, care fac un procesor aparent mai bun. Apple a rămas la 2 nuclee. Deci, din titlul ăsta trebuie să înțelegem cei 2 GHz. Ce înseamnă asta? 1. Telefonul va consuma mai mult. Așadar, puteți să mă urmăriți de pe acum, iPhone-ul nu va avea autonomie mai mare, se va termina bateria mai rapid. 2. Va fi și mai bun, pentru că frecvența aia înseamnă că telefonul acela va putea procesa mai multe lucruri. Așadar, în zvonul săptămânii de astăzi, aflăm cum iPhone 6 va fi un telefon mai bun decât este acum. iPhone 5s a fost poate cel mai bun telefon de pe piață. Între timp, s-ar putea să fie cam egal. iPhone 6 va bate tot. Și până când mă veți acuza că sunt un fanboy Apple, și mi-amintesc de comentatorul acela de pe site-ul Adevărul, care acum 2 ani mi-a spus că Andreescu ar vinde și pe măsa pentru un iPhone, vreau să vă spun doar atât. Știți voi mașinile Ferrari? Bănuiesc că știți. Știți mașinile Dodge din America? Știți. Ei bine, mașinile Dodge pe hârtie ar trebui să fie mai puternice decât Ferrari. Dar nu sunt. Așa e și iPhone. iPhone este un Ferrari, iar toate telefoanele din lumea Android sunt niște Dodge. Sunt mașini senzaționale, dar foarte diferite. Iar procesorul de pe iPhone 6 va fi cel mai bun. Nu uitați, luni este Tavi, care comentează niște virale, iar miercuri Răzvan urăște tot.